Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, binecuvântați Preacrucence Părinte pentru a predica. Amin. Iubiți credincioși, în această duminică am putut asculta împreună un text din Evanghelia Sfântului Evanghelist Luca, care ne prezintă o vindecare minunată pe care Hristos Domnul o face asupra unui orb. Și, ca de obicei, textul Evangheliei este plin de înțelesuri care fac referire la condiția vieții noastre. Niciodată textul Evangheliei nu este depășit de prezent, nu este expirat, nu își dovedește limitele în așa fel încât să nu mai fie relevant pentru viața noastră. Și fiecare cuvânt din cele pe care le-am ascultat ca fiind citite din textul Evangheliei lui Luca despre acest orb și despre vindecarea pe care Hristos o face asupra lui, fiecare cuvânt este semnificativ. Și din multele înțelesuri ale acestui text ne-am oprit la câteva care scot în evidență aceste aspecte, condiția vieții noastre în lumea de astăzi. Mai întâi ni se spune că un orb ședea lângă drum cerșind. Sunt trei lucruri semnificative în această propoziție. Este vorba despre un orb care este caracterizat de necunoaștere, de incapacitatea de a cunoaște lucrurile vizibile, cel puțin, așa cum noi oamenii le cunoaștem și așa cum și Sfântul Ioan Gură de Aur interpretează, acest orb reprezintă, de fapt, neamurile, cei care nu erau din Sem, ci erau din Ham și din Iafet, adică nu erau semiți, și prin aceasta noi înțelegem astăzi că orbul acesta reprezintă neamurile care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Nu-L știu pe Dumnezeu din revelație. Revelația fiind cel mai prețios lucru pe care noi, oamenii, l-am primit. De ce este cel mai prețios lucru? Pentru că este ceea ce noi nu putem obține prin forțele noastre proprii, oricât de mult am munci, oricâtă genialitate am avea, oricâtă creativitate sau putere am avea, oricât de mult am trăi. Noi nu putem să obținem ceea ce ne dăruiește Dumnezeu prin revelație, adică descoperirea Lui dincolo de ceea ce noi înțelegem despre El din Scriptură sau din creație. Acesta este orb pentru că oarbă este lumea care nu se deschide către revelație. Și zadarnică este strădania omului care încearcă să ajungă să-L descopere pe Dumnezeu, ignorând revelația și încercând să facă totul prin puterile sale. Al doilea lucru semnificativ legat de acest orb este că ședea lângă drum. Și faptul că ședea lângă drum ne arată că el reprezintă neamurile, pentru că nu ne spune că ședea în templu. Ședea lângă drum în sensul că era alăturea față de vocația lui și a oamenilor pe care el îi reprezintă. Lângă drum înseamnă că a arătat drumul cel bun și faptul că ședea și nu mergea, sigur nu este legat doar de
incapacitatea lui de a vedea. El de aceea ședea. Nu se putea mișca pentru că nu vedea și era greu să se miște, încurca mai mult pe ceilalți. Dar șederea lui reprezintă, de fapt, stagnarea lumii care este desprinsă de revelație. Fără revelație, lumea stă. Lumea nu se mișcă cu adevărat. Stă pentru că este plafonată în limitele omenești. Multe produce civilizația și multe produce cultura, dar și noi, cei de astăzi, și istoricii care cercetează timpurile mai vechi sau mai recente, ne arată că în pofida progresului lumii, noi, de fapt, ne luptăm cu aceleași probleme și cu aceleași neputințe. Și că, într-un fel, deși civilizația își schimbă fața, ea își păstrează bolile. Deși civilizația progresează și din punct de vedere tehnic, din punct de vedere vestimentar, din punct de vedere al arhitecturii urbane, noi ne-am schimbat și ne schimbăm foarte repede, noi totuși ne luptăm cu aceleași neputințe pe care progresul civilizației nu le poate depăși. De aceea acest orb șade lângă drum și nu este în stare să se miște în templul lui Dumnezeu, adică să liturghisească, așa cum este dat omului, să se miște în templul lui Dumnezeu, adică să se închine și să se roage și să călătorească cu cugetul lui spre Dumnezeu, nu să șadă lângă drum orb. Și al treilea lucru semnificativ reprezintă ceva cutremurător. Omul acesta nu doar că este orb și șade lângă drum, fiind blocat în puterile sale omenești, ci are ceva formidabil în el, cerșește. Mare este puterea celui care recunoaște că nu are ceea ce nu are și cerșește. Ce mare este puterea recunoașterii limitelor și a îngenunchea ca să ceri. Ce puternic este omul care știe să ceară și nu este rușine să recunoască că nu are, pentru că el are șansa să câștige ceea ce nu are cerșind. Această cerșeală pe care o face orbul reprezintă, desigur, căutarea neobosită a omului care, deși nu a primit revelația, simte că ceva fundamental îi lipsește. Și asta se vede și s-a putut vedea de-a lungul timpului în istorie și Părintele Dumitru Stăniloae, Sfântul Dumitru Stăniloae, ne arată în paginile cărților sale despre faptul acesta minunat, luminos văzut de un om duhovnicesc, cum că toată cultura și toată cercetarea științifică din istoria umanității este un suspin al omului și o căutare a omului după Dumnezeu. Și că de fiecare dată când omul creează, când omul se exprimă, când omul scrie sau când cercetează, el de fapt arată că nu-și este suficient sieși și că lui îi lipsește ceva. Și chiar și atunci când se îndrăgostește și iubește pe cineva și într-un fel se împlinește în lumea aceasta găsindu-și jumătatea și făcând împreună cu ea o familie, în continuare jinduiește după ceva și cere
în sufletul lui ca cei pe care îi iubește să nu moară și iarăși are nevoie de ceva. Mereu îi lipsește omului ceva, dar puțini sunt în stare să recunoască că acest ceva le lipsește ca să îngenuncheze și să ceară. De aceea este mare puterea omului care recunoaște că este vulnerabil și e mare știința celui care recunoaște că este neștiutor, așa cum Socrate a spus, știu că nu știu nimic. Și acest orb, pentru a ne referi mai întâi la el, continuă să ne dea lecții pentru noi astăzi, pentru că stând lângă drum și neputând să vadă, a auzit mulțimea, vom vorbi imediat despre ea, și întreabă mulțimea ce se întâmplă. Și lucrul acesta ne arată că orbul nu a abandonat căutările. Știți prea bine din experiența personală sau din experiența celor dragi pe care îi avem în viața noastră, de la un moment dat încolo, omul obosește să mai spere ceva bun în legătură cu el. Mai ales cei care sunt bolnavi și care au o boală care este imposibil de rezolvat, imposibil de soluționat. Ajung de la un moment dat încolo oamenii să obosească și să renunțe să mai ceară ceva. Tot așa cum există oameni care caută o soluție la o problemă și de la un moment dat încolo abandonează problema pentru că au obosit să mai caute răspuns. Această tărie a persoanei de a rămâne constant angajată în căutarea unui răspuns, 40 de ani, 50 de ani, arată o tărie interioară extraordinară. Orbul este în această situație pentru că el, deși ședea lângă marginea drumului, ani de zile stând și auzind mulțimi peste mulțimi care au trecut pe lângă el și n-a avut șansa să experimenteze cu adevărat și n-a avut pe nimeni care să aibă răbdare să-i spună ce se întâmplă în jurul lui cu adevărat. Cine are răbdare să-i povestească unui orb toate câte se văd? N-a abandonat această dorință de a ști totuși ce se întâmplă, având în el o simțire care îl informează că ceva prețios urmează să se petreacă și cu el. El poate totuși să întrebe, deși nu vede. Poate totuși să întrebe, deși nu înțelege ce se întâmplă în jurul lui. Și lucrul acesta ne trimite sigur cu gândul la condiția noastră, bine ar fi să punem întrebări. Bine ne-ar fi nouă, dacă am pune întrebările cele bune, să căutăm și noi răspunsurile cele importante pentru viața noastră. Și atunci când mulțimea, despre care vom vorbi imediat, îi răspunde, el se roagă insistent. Aceasta este o altă lecție pe care ne-o dă, având credință și având o condiție diferită de cei mulți. Pentru că, vom vorbi despre asta imediat, atunci când el întreabă ce se întâmplă, mulțimea răspunde, este Iisus Nazarineanul care trece pe aici. Și el, spre deosebire de ceea ce spune mulțimea, strigă, Iisuse, Fiule al lui David, miluiește-mă! Mulțimea spune despre Iisus Nazarineanul și el strigă, Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă! N-avea cum să fie Iisus Fiul lui David, pentru că David trăise cu multă vreme în urmă, decât dacă Iisus era recunoscut ca fiind cel despre care David a spus că va veni ca mântuitor pentru lumea aceasta.
Adică El vede mai mult decât văd cei care au ochi. El, șezând pe marginea drumului și ceilalți însoțindu-L pe acesta, El cunoaște mai mult decât dânsii. Și această cunoaștere superioară celor mulți și rugăciunea insistentă pe care El o arată, ne dovedește ce daruri ne dă credința. Pentru că mulțimea îi spune să nu se mai roage, să nu mai strige, iar El striga și mai tare: Iisuse, Fiule al lui David, miluiește-mă! Și asta ne arată, deci, această lecție minunată a celui orb, care nu doar că ședea lângă drum orb fiind, ci cerșea și întreba mulțimea, și atunci când a auzit de Iisus, i s-a rugat lui, mărturisind mai mult despre El decât spunea mulțimea. Asta ne arată că El vede ce ceilalți nu văd, știe ceea ce ceilalți nu știu, face ceea ce ceilalți nu fac, pentru că El se roagă, ceilalți doar îl însoțesc pe Hristos. Și mai are și puterea să se împotrivească mulțimii, atunci când mulțimea îi spune să tacă, El strigă și mai tare. Aceasta ne arată, în fine, în acest prim punct, faptul că, având credință, avem de fapt o formă de cunoaștere care ne lărgește simțirea, ne lărgește capacitatea de înțelegere și ne dă putere să suportăm influențele majorităților sau a mulțimii, rămânând pe drumul nostru. Drumul credinței, deci. Al doilea lucru semnificativ al Evangheliei este legat de mulțime. Pentru că mulțimea trece pe lângă acest orb care șade lângă marginea drumului și faptul că se face auzită ne descoperă de fapt o caracteristică a lumii și după aceasta vom vedea și altele care sunt strâns legate de ceea ce este mulțimea. Mulțimea este în primul rând zgomotoasă, mulțimea se face auzită. Mulțimea se face auzită și aceasta ne arată forfota vieții omenești atunci când se întâlnește cu Dumnezeu. Oamenii când se întâlnesc cu Dumnezeu sau cu faptul minunat, cu ceea ce este lucrarea lui Dumnezeu în lume, mulțimea forfotește. Este felul acesta al lumii de a reacționa atunci când se întâmplă ceva extraordinar. Și în același timp această mulțime trece, spre deosebire de orbul care șade, și trecerea ei ne arată cel puțin două lucruri care sunt edificatoare pentru noi astăzi. Trecerea lumii arată, sigur, dinamica acestei lumi. Lumea este foarte, foarte grăbită. Și nu ne referim la ultimele decenii, ne referim la ultimele secole. Civilizația reprezintă un progres cu o viteză extraordinară, amețitoare, și în ea este ascunsă neastâmpărul spiritului omenesc, care niciodată nu este mulțumit de ceea ce primește. Există acest neastâmpăr al progresului continuu. În același timp, în aceeași dinamică a lumii, se ascunde nestatornicia lumii, pentru că lumea este și foarte perisabilă. Tot ceea ce producem are termen de garanție din ce în ce mai scurt. Expiră totul foarte repede. Și aceasta este lumea care trece. Trece, dar nu trece în sensul că se mișcă către eternitatea lui Dumnezeu pentru a o câștiga,
ci trece pentru că este perisabilă. Și în răspunsul pe care îl dă mulțimea celui care este orb și șade la marginea drumului, se vede superficialitatea ei, pentru că mulțimea nu spune trece Iisus, Fiul lui David, Mântuitorul lumii, ea spune trece Iisus Nazarineanul, ca și cum ar spune acesta este Popescu, acesta este Ionescu. Nu vede în Fiul lui Dumnezeu și în umanitatea lui Dumnezeu ajutorul și lucrarea lui Dumnezeu în lume, ci vede o persoană ca toate celelalte. Și aici ni se arată cum anume mulțimea este superficială. Mulțimii îi scapă esențialul. Mulțimii îi scapă metafizica, mulțimii îi scapă virtuțile, mulțimii îi scapă sfințenia, mulțimii îi scapă cunoașterea fundamentală, mulțimii îi scapă adevărul. Adevărul nu este unde se află mulți. Adevărul este unde se află puțin, nu puțin, foarte puțin. Nu foarte puțin, foarte, foarte puțin. Pentru că Hristos a spus aceasta. Mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Și aici vedem și pentru zilele noastre cât de important este să fim atenți la influențele mulțimii asupra felului în care noi gândim. Astăzi există multe alte forme de influență pe lângă influența majorității asupra celor puțini. Astăzi avem forme de influență și avem o întreagă știință a influenței, care este marketingul. Și avem o știință a influenței care se bizuie foarte mult pe caracteristicile creierului nostru, de curând apărând domeniul neuromarketing, unde suntem influențați pe baza caracteristicilor noastre cerebrale. Puțini dintre noi sunt capabili să stea departe de aceste influențe care se petrec în noi, fără ca noi să fim conștienți. De aici atenția extraordinară a omului duhovnicesc, care nu este doar curat cu inima și nevinovat ca porumbelul, ci este și înțelept ca șarpele, pe care trebuie să fie foarte atent și să cântărească bine lucrurile mai înainte de a alege o cale sau alta. Și aici se vede ce anume face rău mulțimea, pentru că mulțimea este zgomotoasă și în textul Evangheliei de astăzi, prin zgomot se face simțită, pentru că orbul aude acest lucru. Mulțimea este grăbită și din graba ei vine superficialitatea ei, pentru că nu stă să cântărească cine este acesta care face minuni, ca să-L descopere pe Fiul lui Dumnezeu făcut om, ci îl tratează pe Hristos ca un om obișnuit, eventual ca cineva care este învățat și povestește oamenilor despre voia Domnului. Și atunci când mulțimea îl aude pe acesta orb șezând la marginea drumului, strigând Iisuse, Fiule al lui David, miluiește-mă, mulțimea îl ceartă și îi spune să tacă și sigur că am văzut că orbul striga și mai tare și lucrul acesta este semnificativ pentru că ne trimite cu gândul la ceea ce este astăzi o realitate, dictatura mulțimii asupra alterității.
Este o realitate cu care ne întâlnim chiar în zilele noastre, chiar în acest moment al alegerilor, pentru că noi nu mai reușim să ne tolerăm unii pe alții deloc. Când se împarte societatea, fiecare parte din ea, care reprezintă o mulțime, are tendința să desființeze cealaltă mulțime. Și nu este cazul doar în România, ci este cazul în multe alte societăți ale statelor dezvoltate. Statele Unite ale Americii reprezintă un exemplu foarte bun, unde taberele, pe măsura discursului politic, s-au separat atât de mult, încât această falie între societăți, între comunități, a devenit o problemă națională. Și de fiecare dată, mulțimea, indiferent cât de mare sau de mică este ea, are tendința să desființeze alteritatea care are altă perspectivă sau alt punct de vedere. Nu vă gândiți doar la o singură tabără când spun acest lucru, gândiți-vă la ambele tabere. De fiecare dată, mulțimea are tendința să anihileze pe cel care gândește diferit. Și lucrul acesta nu este bun. Nu e bine, în general, să desființăm nuanțele, spiritul critic sau faptul că cineva este circumspect, faptul că cineva dorește altceva. De fiecare dată când facem aceasta, trupul societății are de suferit. Și în zilele noastre, în ultimele săptămâni, foarte multe certuri au ajuns să fie între prieteni și în aceeași familie și între soți și soții, pentru că noi nu acceptăm un alt punct de vedere, indiferent care ar fi el. Nu suntem în stare să acceptăm un punct de vedere ca și cum celălalt nu este suficient de inteligent ca să vadă lucrurile. Ori corpul social are nevoie de înțelegere și de flexibilitate cognitivă, pentru că după ce se vor termina alegerile, oricât ar dura ele, trebuie să ne așezăm cu toții la masă și să guvernăm totuși. Și dacă spunem acum cuvinte grele, neștiind pe cine jignim, va fi foarte greu după aceea să ne găsim un loc aici și să facem ceva. În fine, al treilea lucru în Evanghelia de astăzi este ceea ce se întâmplă atunci când acest orb strigă și strigă împotriva mulțimii, pentru că Hristos se oprește. Și vedeți cum se întâmplă că Hristos răspunde la cel pe care nimeni nu-l bagă în seamă. Acesta fiind orb și sărac și stând la marginea drumului, era lipsit de interes, evident. Dar Hristos se oprește și poruncește să-l aducă la el și, atenție, foarte semnificativ, întreabă: ce voiești să-ți fac? Există aici o disponibilitate extraordinară a lui Dumnezeu de a-L asculta pe cel credincios. Atât de mult coboară omul în situația lui de suferință, încât el ajunge să ceară lucruri esențiale. Vom vedea imediat. Dar nu coboară doar omul în suferință, trăind orb la marginea drumului, nu doar el coboară în această condiție slabă, vulnerabilă, ci și Dumnezeu coboară la om, întrebându-l: ce voiești să-ți fac? Ce vrei să-ți fac? Creatorul vine și îl întreabă pe om și pe unul care nu este în templu, ci la marginea drumului, orb, neștiutor. Îl întreabă: ce voiești să-ți fac? Și aici se vede cât de multă putere dă credința omului
Credința care îl face pe om să fie ascultat de Dumnezeu și Dumnezeu să împlinească cerințele. De aceea, cumva aici putem vedea că atunci când Sfântul se predă pe sine lui Dumnezeu și voia lui devine voia lui Dumnezeu, Dumnezeu îi face voia. Și acest orb îi răspunde: vreau să văd. Mă gândeam la un moment dat ce am cere noi dacă ar veni Dumnezeu să ne spună ce-ți dorești sau ce voiești să-ți fac. Noi avem, în general, dacă suntem buni administratori ai casei noastre, o listă lungă de lucruri pe care trebuie să le îndeplinim și să le împlinim. Și poate că la tânăra generație, dacă ar veni Dumnezeu și ar întreba ce voiești să-ți fac, acela ar spune: am nevoie de o casă, vreau să lărgesc piscina, să-mi iau 2 mașini electrice, să-mi măresc veniturile, să-mi schimb serviciul. Noi avem o listă întreagă de dorințe. Acesta are un singur răspuns: vreau să văd. Asta înseamnă focalizarea întregii ființe pe o singură nevoie. Și asta pentru că suferința lui, sărăcia lui, îl face să aibă simțul esențialului. Mult ne-ar ajuta pe noi să nu-i cerem lui Dumnezeu 1000 de lucruri, ci să cerem unul singur. Să concentrăm ființa noastră, să focalizăm puterile noastre spre o singură cerere. Asta arată o cunoaștere profundă. Omul acesta cere ce este esențial. Nu se pierde cu voința lui și cu viața lui în lucruri mărunte. Nu-L pune pe Dumnezeu să fie slujbaș la micile sale proiecte de viață. Și atunci când Hristos aude acest răspuns, El îi răspunde: credința ta te-a mântuit. Și îl vindecă și îl face să vadă. Și aici vedem iarăși cum vindecarea neputințelor noastre, răspunsul la marile întrebări, împlinirea a ceea ce este nedesăvârșit în om, nu se poate realiza decât cu credință. Fără credință, acestea nu se pot realiza. Și după ce este vindecat, în fine, acest orb îi urmează lui Hristos, slăvindu-L pe El. Și mulțimea, văzând această minune, iarăși vederea cea bună, îl slăvea și ea pe Dumnezeu. Cu alte cuvinte, starea sănătoasă a omului este să-L vadă pe Dumnezeu, să-L urmeze pe Dumnezeu și să-L slăvească pe Dumnezeu. Dar acest lucru nu se poate fără ca omul să cerșească cu putere mila lui Dumnezeu împotriva mulțimii care ne arată degetul pus pe buze, spunând că e bine să nu mai cerem așa ceva. Așadar, ne învață textul Evangheliei de astăzi condiția orbului. Fiecare dintre noi, într-un fel sau altul, suntem orbi și avem nevoie să cerem ajutorul lui Dumnezeu și să întrebăm atunci când avem nevoie de răspuns. Și e bine să întrebăm și e bine să ne rugăm mai înainte de a ne lăsa în voia emoțiilor noastre sau a credințelor noastre sau a superficialității acestor majorități care circulă astăzi prin spațiul digital sau prin spațiul real. E bine să nu ne lăsăm influențați nici de o parte, nici de cealaltă, ci noi înșine să căutăm, să ne rugăm, să cercetăm, să avem multe răspunsuri din toate părțile, ca lucrurile să fie bine cântărite. Am văzut ce înseamnă dictatura mulțimii, oricare ar fi ea, de regulă mulțimile devin inflexibile la alteritate. Am văzut tăria credinței și ce mult înseamnă să repetăm rugăciunea miluiește-mă pe mine păcătosul. Am văzut ce înseamnă focalizarea ființei pe esențial, că totuși esențialul este important să-l punem în rugăciune
și nu celelalte, și am văzut că sensul vieții înseamnă a-L vedea pe Dumnezeu, a-L urma pe Dumnezeu și a-L slăvi pe Dumnezeu, așa cum a făcut și orbul, așa cum a făcut și mulțimea după ce a văzut această minune. Amin.